Băi, vreau să fac sitcom-ul Lucifer cu pula de fier. Am făcut aventurii lui Păcănele, aventurii lui ăla. Acum facem al lui Lucifer cu pula de fier. Ce se întâmpla cu Lucifer cu pula de fier? Păi, l-a detectat. Cine? Un detector. Or să mor, să stau în zbor, să tind, să vreau să vor, să îmi trag un zăvor peste gură, de-aș vrea, cumva, a mea ură să o preschimb în iubire, de-aș vrea să zic că da, venire din a mea simțire. L-am detectat pe Lucifer! Ești iudă! Exact. Cumva s-ar ceva, s-ar putea să-ți iubesc pizda, dar ești iudă. M-ai vândut pe 3 darginți. Zicea de zvărul sau mă minți, sau mă jur printre dinți. Dar stai, stai așa, capră de s-ar putea, hai că săr pe curul tău. Cum? Uite fata mea, știu. Păi tu știi, dar hai, vreau pula ciobelii în pizda mea. Mamă, chiar că nu pot. Da, exact, și mă că măcar am un dar. Dar spune că habar n-am ce adevărul. Avaramu, avaramu, gulatita ta, de-aș putea s-o suc precum să-ți spun iubita mea sau iubitul meu. Da, vreau tot mereu. Țâța! Ța! Ța căpriță, ța, te-am adus din Africa. Să-mi zici, sau nu? Să-mi prezici ceva. Ce? Că eu sunt deștept de la spitalul de nebuni. Iau nu neuroeleptice. Și bag într-o eliptică ceva, una mai mare sau mai mică, și îți prezint revoluția din rotație. Uite, mă rotam și așa mă învârteam și ziceam din cer convoluțiune. Cum cer convoluțiune? Am evoluțiune. Că vreau și eu ceva. A vrea țința ta. De ce? Păi, vreau și eu niște margarină pe pâine. Până când? Până pe mâine. Mâine nu e azi. Mă cred, nu știu cum, ai fi cabana 3 brazi. Acolo vreau să mă cazez ca să trag un zbirat de tirolez. Vreau și să duc. Uite că mă mut. Mă mut cumva pe pătrățica cea. Cumva. Să vreau. Bă. Eu ce plac. Vreau. Ia uite pe ce-mi pune mic. Da, ia uite să-mi bag pula. Nu sunt cu codul bun la România. Da. Aolo, ia uite ce pula mai aici. Bă, dacă mă vede Corina Chirila. Dacă mă vede Ioana, să putea să nu mai mă vrea. Corina zice,
Ce pula mea faci? În curcumă ce fată? După mine? Nu după mine. După... Uite așa de nazală, de mucoasă. Deci, de pe pula mea, am o alergie la ceva. N-am nicio alergie. Și hai ca să bem ceva. Bem de încă o bună romaniere ce am făcut noi aici, ca să ne căcăm după aia. La ea arăt ca pe aia. Hai că putem știu. Și vă zic aventuri din mele a Lucifer cu pula de fier. Lucifer cu pula de fier. Episodul 1 după aia. Oh, da, aveți răbdare în pula mea. Oh, l-am putut? Bă, mi-am putut, mă. Hai tu, mă. Casă. Ce casă? Casă pula. Să vă zic cum e Lucifer cu pula de fier. Deci, cum e Lucifer cu pula de fier? Hai să bem niște cafea. Păi, Lucifer cu pula de fier. Băi, avea pula de fier. De-aia l-a ales să ia de Lucifer. Băi, ia chinuit.
era magma, nu era magna cum laude, era doctor Hororis din cauza, din cauza de la ceva, de la magma, cum laudaie că avea coaie și avea și pula de tie. Și magma venea din vulcani, venea din poluare de aia, poluție nocturnă, așa diurnă din vis. Era prescris, era pe la medicamente, de alea de mente, era efecte secundare, era de second hand. Și secunda ceva, era secund, da, ăla care se tăia pe tâmpă. Și avea probleme, exact, problema lui era pula, că era pulă de fier. Când trecea pe lângă un transformator, îi se transforma pula, îi se lipea de aia. Când, băi, avea magnetism, atrăgea pizde și pizdele se atrăgea de pula lui. Trecea pe lângă oameni, monezii, se lipea de pula lui. Pula lui era un fel de bufonă. Se orienta în spațiu, se spațializa ceva, avea GPS în capul pulii, sau nu, pătrunchi. Și cumva. Și era Lucifer cu pula de fier. Lucifer cu pula de fier, după ce futea o pizdă, când o futea și el, când putea, pentru că avea multe de alea lipită pe pul, până putea, ale demagnetiza, cu toate că nu vrea, dar se întâmpla. Futea. Și după aia își freca pușca. Își freca pușca ca pe ochelari. Pe bune, nici cu euro, nici cu dolari. Cu o piele de căprioară, așa fin. O da întâi, a doua, a treia oară și o freca și o lustruia. Deci ăsta după ce futea, își lustruia. Păi era frică că ruginește. Da, atâta era slăbiciunea lui. Slăbiciunea era tăriciunea. Da, tăricianul zicea ceva. Nu conta. Pentru ăsta nu conta. Era Lucifer cu pula de fier. Ai vrea să zici ceva. Dar ăla zicea ceva. Eu sunt Lucifer cu pula de fier. Te iubesc până disper. De ce? Din al meu creier.